Bună seara! Bună seara! Sper din toată inima să mă vedeți și să mă auziți. Deci, pentru cei care mă văd acum, numele meu este Larisa Nichituș, sunt tehnician maseur de profesie și, așa cum spuneam, și în celelalte live-uri, mă aflu în a 8-a zi a provocării mele de 10 zile. Mi-am luat această responsabilitate de a posta de a face în fiecare seară câte un live cu un titlu nou, cu informații noi pentru voi. Dragii mei, titlul din această seară este 3 metode eficiente de a scăpa de obrajii lăsați. Știm că pomeții sunt primii care sunt afectați de vârstă, deoarece își pierd volumul și acest lucru devine vizibil după 40 de ani. Dacă vrei să cheltui sute de euro, sute de mii de euro anual pentru injecții cu acid hialuronic, e ok, ai bani de aruncat, de dat, dar să știi că există metode naturale în confortul casei tale pe care le poți include în rutina ta zilnică și pentru care pielea ta îți va mulțumi. Specialiștii spun că există 5 cauze mari și late de ce această cădere a obrajilor, a pomeților, mai exact. Aceste 5 cauze sunt vârsta, genele, deci ceea ce moștenim, excesul de greutate, razele ultraviolete, atunci când ne prăjim mai mult la soare și, bineînțeles, nicotina. Dragele mele, nu disperați, am 3 metode, remedii naturale care vă pot ajuta să intrați în această luptă de prevenire sau de stopare a căderii obrăjorilor. Aceste 3 metode naturale sunt masajul, exercițiile și măștile. Vorbeam aseară cu 2 dintre clientele mele, cele mai dragi mie, și îmi spuneau despre efectul absolut miraculos al acestor măști asupra tenului și în special a obrajilor lăsați. Am fost foarte încântată să aud lucrul acesta. Dar ce fac deci v-am spus că există 3 metode: măști, exerciții și, bineînțeles, masaj. Ce face masca pentru tine, pentru tenul tău? În primul rând că îți corectează ovalul feței, în al doilea rând netezește pielea catifelând-o și în al treilea rând tonifică obrazul. Dacă am reușit să-ți captezi atenția și vrei și tu să te bucuri de aceste măști, să știi că eu am făcut o listă cu 3 măști minune care te ajută în lupta împotriva pomeților lăsați. Dacă ești interesată, lasă-mi un ok în comentariu și te voi căuta în privat să-ți dau aceste 3 măști minune cu ingredientele necesare, cu modul de utilizare și, bineînțeles, cu feedback-urile de rigoare. Nu-mi rămâne decât să vă spun o noapte bună și liniștită în continuare și ne vom revedea mâine cu un alt subiect. Noapte bună, dragii mei!